Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Capricorn. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta una un pic mai diferită față de cele cu care v-am obișnuit până acum, tocmai în urma unor mesaje pe care le-am primit de la voi și a faptului că mulți dintre voi sunt interesați de partea asta sentimentală a vieții. Am decis să fac 3 lecturi într-una singură. Asta ce înseamnă că voi începe cu o lectură evolutivă pentru perechi, pentru cupluri, da? Cu o lectură pentru cei care sunt implicați într-un trio, da? Și pentru cei care sunteți singuri. În felul acesta cumva să echilibrez balanța și fiecare să primească câte un răspuns. Desigur voi lăsa la latitudinea cărților să-mi aleagă despre ce energii să vorbim astăzi. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură colectivă, o lectură generală, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Capricorn. Așa că, dragilor, începem această miniserie de lecturi despre dragoste, despre viața voastră sentimentală cu cei care sunteți deja într-un cuplu. Și haideți să vedem ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din Capricorn, cei care sunt într-o pereche, care formează un cuplu. Ia stați așa că nu vor să se amestece cărțile, ia să vedem. Sunt aici niște energii care se blochează. Ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din Capricorn, cei care sunteți deja într-un cuplu? Haideți să vedem. Poate descoperim și de unde acest blocaj. Bun. Haideți să vedem. Bun, dragilor. Și mai trebuie una. Bun. Haideți să vedem despre ce este vorba. Cum sunteți voi în acest moment? În acest moment, voi sunteți bucuroși, aș zice, aveți o realizare personală cu acest nou de monede, nu știu, ori ați reușit voi să rezolvați ceva, sunteți foarte echilibrați, și pur și simplu vă bucurați de o anumită reușită la nivel personal. Da? Ceva ce voi ați reușit, voi cu efortul vostru. Cum este perechea voastră? Perechea voastră este foarte conectată în ceea ce privește totuși relația voastră. Există aici, nu știu, ori că abia așteaptă să vă vadă, ori că cu acest 2 de cupe simte pasiune, simte atracție, simte pozitivitate atunci când e alături de voi. Și mai ales pentru cei care încă n-ați oficializat poate legătura, da? Trăiți, locuiți împreună, aveți o relație stabilă, dar încă poate n-ați oficializat-o. Are gânduri, vrea ca această conexiune să fie oficială. Poate își dorește, cum să spun eu, acest lucru. Ei, acum. Cum este comunicarea? Comunicarea dintre voi este legată foarte mult de un proiect, poate în comun. Sau comunicarea, aș zice că este legată strict de, cum să zic eu, de faptul că fiecare vine cu ceva în relație. Eu spune faptul că e împărăteasa, este câteodată e destul de dificil. De ce? Pentru că
există, cum să spun eu, acele emoții care, nu știu, voi veniți poate cu emoții materne, de protecție, de să fie bine ca să nu fie rău. Iar perechea voastră are cumva o altfel de tipologie, asemănătoare, dar o altfel de tipologie și cumva se completează acum, indiferent cum se completează, eu aș zice că comunicarea totuși dintre voi, proiectele voastre comune sunt poate, nu știu, să aveți un copil, da? Tu vii cu partea mai yin, mai feminină, dorința poate de a deveni mamă, dorința poate de a te simți împlinit. E și partea elaltă, cumva mai mult ca să-ți facă ție pe plac, da? Adică, cumva chiar dacă motivele oarecum sunt un pic diferite, totuși au un punct comun. La asta, de fapt, am vrut să mă refer. Ei, ce sentimente vă unesc, dragilor, aici, în acest moment. Cu acest 8 de spade, vă simțiți oarecum blocați. Sunteți angrenați, poate, într-o situație în care ceva s-a schimbat. Ori că s-a întâmplat ceva în relația voastră și s-a pierdut un pic încrederea. Și când se întâmplă acest lucru, încrederea unul în celălalt sau viceversa, da? Aici s-a pierdut ceva. Și în acest moment nu pot să zic că sentimentele într-un fel sau altul nu există, doar că există o stare de blocaj în care poate nu le arătați sau nu mai sunteți ca înainte. Poate că se caută o ieșire în acest moment, fiecare o căutați. Pentru că avem cupe, dragilor, aici există iubire, aici există atracție, există emoție. Doar că în acest moment, aceste emoții, aceste sentimente sunt un pic blocate și asta vine în urma unei lipse de încredere prin care ați trecut cu ceva timp în urmă. Acum, ce atracție este între voi la nivel intim, la nivel pasional, așa, da, senzual? Un 10 de cupe. Dorință există. Doar că la nivel mental se întâmplă ceva. Asta nu înseamnă că nu dormiți împreună sau nu aveți, să zicem, un contact. Doar că din punct de vedere mental aici totuși rămâne, nu știu, o angoasă, rămâne așa un mare semn de întrebare. Acum, ce se poate îmbunătăți? Dragilor, se poate îmbunătăți, într-adevăr, avem diavolul, nu trebuie să vă speriați, nu e chiar, are, să zicem, un renume destul de rău și are, acum fiecare carte, haideți să vă spun un lucru, în tarot, fiecare carte poate să fie o carte pozitivă, dar dacă pică pe o poziție negativă, își cam schimbă energia. În cazul vostru, ce se poate îmbunătăți? Se poate îmbunătăți, în primul și în primul rând, acea conexiune un pic toxică pe care unul dintre voi o aveți. În sensul că e posibil ca unul din voi să simtă, domne, eu nu pot să, cum să zic eu nu pot să mă descurc singur, eu nu pot să fac nimic fără el sau fără ea. Sau, aș mai spune că anumite lupte, anumite conflicte în care dați vina în exterior, când de fapt problema e posibil să fie în interior. Eu știu că sunt lucruri care poate nu vă plac atunci când vi le spun, dar asta reprezintă
această carte și în poziția în care se află. Ea trebuie să-ți dea ție un sfat, ea trebuie să-ți explice că de fapt tarotul asta este. Este o formă în care noi să ne cunoaștem mult mai bine pe noi înșine. Și atunci există situații în care este cineva poate un pic mai controlator decât celălalt și încearcă poate să-și impună punctul de vedere, dar fără să realizeze că în felul ăsta îi ia liberul arbitru. Și aici trebuie lucrat. De aici și acest blocaj. Pentru că acest blocaj nu se spune. Mare atenție, nu știu dacă e la voi sau e la perechea voastră. Dar există un blocaj care nu se spune, care se ține în interior. Și se pare că aici trebuie lucrat. Aici trebuie lucrat. Haideți să vedem și un mesaj. Un mesaj important pentru dragii mei din Capricorn, cei care sunteți într-o pereche. Ia să vedem. Opa, opa. Le vom lăsa pe astea care s-au întors. Și să vedem ce ne spune. Spune așa, conexiune fizică. Da, e vorba de acea uniune sacră ale corpurilor, când două corpuri devin unul singur. E vorba de acea conexiune fizică, așa cum am mai spus. Dar la modul real, această conexiune fizică la modul real, nu că, știți că există, o spuneau și femeile de mult, una e când faci decât sex și alta e când faci dragoste, e o diferență. Da, ca să ne înțelegem. Și avem suportul prietenilor sau un suport amical care spune așa că ori ai persoane în jurul tău care încearcă să te sprijine, care încearcă să te ajute vis-a-vis de un anumit aspect legat de relația voastră, ori există acest suport, poate că e decât nevoie să-l și accesezi. Mai ales dacă ai persoane de încredere, dacă ai persoane care știi că poți să-ți dea un sfat bun ca să ieși din acest blocaj, atunci go for it. Bun, cam asta a fost pentru voi, dragilor. Noi mergem mai departe, eu vă mulțumesc de atenție și haideți să vedem ce vine pentru cei care ați ajuns în situația asta de 3 în loc de 2, 3. Haideți să vedem. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn. Nu uitați să-mi lăsați în comentarii dacă sunteți interesați de acest gen de lecturi. Da, ca să știu ce fac pe viitor. Eu oricum încerc să vă aduc subiecte cât mai noi, zic eu, cât mai interesante și cât mai bune, în care voi să puteți să vă găsiți răspunsurile. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Capricorn, cei care vă aflați într-o relație de trio. Ce vine pentru voi? Haideți să vedem. Bun. Situația actuală este una în care aveți o comunicare foarte rapidă sau sunteți într-o călătorie, aș zice eu. Am revenit, cer scuze de întrerupere, oricum voi nu o să o vedeți pentru că imediat dau pauză. Dragilor, deci situația actuală pentru voi este una în care voi sunteți conștienți că
depinde de voi, de cum acționați voi și vreți să vă puneți în mișcare și vreți să vedeți poate cum stă situația, poate că sunteți și în pregătire pentru o vacanță așa mai rapidă, ca să zic scurtă, dar sunteți foarte energici și comunicați foarte mult la distanță cu cineva. Ce simțiți voi vis-a-vis de persoana voastră de interes? Voi simțiți că lucrurile parcă nu mai sunt chiar atât de bune sau nu vă simțiți oarecum împliniți? Nu vă simțiți parcă lucrurile nu sunt cum erau înainte, ceva vă lipsește, că puteți să aveți de toate, puteți să aveți cum să spun eu, o parte materială, să aveți anumite satisfacții, să zicem așa, lumești, dar e ceva care nu vă împlinește. E ceva care vă dă cu virgulă. Ce simte persoana voastră de interes către voi? Ei, persoana voastră e destul de optimistă. E destul de optimistă și probabil că nu se gândește la așa ceva, la ce vă gândiți voi. Este o persoană foarte pozitivă și eu aș spune că cumva are foarte multă încredere în sine. De multe ori această încredere prea mare că n-are cum, că nu se poate să renunțe la mine sau că nu se poate, nu e bună. În permanență, v-am mai spus de câte ori am ocazia, orice lucru care e dus la extrem, indiferent că el are o conotație pozitivă, nu e bun. Pentru că apare un dezechilibru. Și probabil că asta gândește. Asta simte în acest moment. Are o încredere foarte mare în forțele proprii și că nu are cum să se întâmple nimic rău. Ce vă poate uni sau ce vă poate despărți? Aici vorbim de justiție. Și vorbim de justiție în ideea că e posibil ca unii dintre voi să fie, poate chiar să vină ca o piedică sau chiar să vă despartă un adevăr. Un adevăr sau niște chestiuni juridice. Știu că sună ciudat, dar niște chestiuni legale, juridice pot interveni în legătura voastră și lucrul ăsta să vă distanțeze. Cum de asemenea putem vorbi de anumite lucruri care se vor rezolva destul de lent. Că vorbim, nu știu, poate voi vreți stabilitate, vreți ca lucrurile să fie în ordine. Lucrul ăsta nu se va întâmpla așa de repede. Poate e exact ceea ce vă lipsește. Știți cum e cu lucrurile astea în trio? Că la un moment dat, indiferent care este poziția voastră în acest triunghi amoros, nu e bine. Nu e bine pentru că la un moment dat noi oamenii suntem făcuți să fim un picuț posesiv, că de aici apare și gelozia. Da? Depinde și fiecare ce interes are. Dar dacă vorbim de un interes sentimental, în momentul în care vine Cutărică, care tu știi că e însurat sau e măritată cu Cutărescu și spune, știi, nu se poate acum, dragă, că stai să vezi că o fi compărții. Apare acest, pentru că în momentul în care îți formezi niște sentimente, apare acest sentiment de posesiune. Da? Vreau să mă bucur eu, decât eu, de ce poți tu să oferi. Iar lucrul ăsta, dacă voi la asta vă gândiți, lucrul ăsta nu se va rezolva așa repede, va fi de durată. Acum, care ar fi concluzia? Că concluzia este în felul următor. Se va isca o schimbare dramatică în următoarea perioadă pentru voi și această schimbare dramatică și bruscă va veni la pachet cu niște revelații. E ca și cum ai zice că această situație nu mai rezistă mult și trebuie să vină schimbări.
Nu știu, luați-o ca pe o experiență cu un impact destul de neașteptat și care nu prea vă dă loc de, cum să zic eu, nu prea vă dă de ales. Nu prea vă dă de ales. Și mai ales ținând cont și de energia pe care o aveți voi, lucrurile zic eu că deja sunt destul de clare. Haideți să vedem ce se gândește, dar nu se rostește. Că e vorba de voi, că e vorba de persoana voastră de interes. Ce se gândește, dar nu se rostește. Ia să vedem. Sunt depășit, mă simt depășită poate de situație. Parcă mă nec în propriile mele gânduri. Aici voi adaptați dacă sunt gândurile voastre sau gândurile persoanei voastre de interes. Bun, dragilor, noi mergem mai departe, mai am burlăcii mei să vedem dacă dragostea vine în viața lor. Să vedem. Opa. Ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din Capricorn, cei care sunteți singurei? Ia uite ce fluizi sunteți. Foarte fluizi. Ia să vedem către ce sunteți voi deschiși. Să vedem ce energii surprind cărțile. Hai că începem bine. Cu claritate. Ia să vedem. Foarte interesant și aici mi-apare justiția. Dragilor, voi, din câte văd eu aici, sunteți foarte cerebrali în această perioadă. Sunteți foarte cerebrali, sunteți foarte axați, în primul și în primul rând, pe realitate. Sunteți ancorați din punctul ăsta de vedere logic, rațional, cu ceea ce voi aveți de făcut. Acum, haideți să o luăm pe rând. Situația voastră actuală. Situația actuală este una în care vedeți, cum să spun eu, vreți să faceți ceea ce este corect. Ați văzut un adevăr și asta v-a făcut să aveți un nou proiect, să abordați cumva lucrurile într-un mod cu totul și cu totul diferit. E acel adevăr care pe o parte taie, lovește, rănește, dar pe partea elaltă, de fapt, îți deschide orizontul și îți deschide modul în care vezi lucrurile, mai ales când e vorba de subiectul pe care îl avem astăzi, de viața voastră sentimentală. La ce vă gândiți? Voi vă gândiți să se facă justiție într-un fel sau altul vis-a-vis poate de o veche relație sau să încercați cumva să vă echilibrați. Să vă echilibrați și poate să rezolvați chiar și o chestiune juridică care a rămas poate nerezolvată și care poate durează de ceva vreme. Trebuie să vă spun că ceea ce pe voi, dacă vorbim de acest aspect, va mai dura această situație juridică, dacă de ea este vorba, dar așa, per general, ca și energie, sunteți într-adevăr într-un echilibru, vreți un echilibru și nu mai acceptați lipsa de onestitate, cumva ați revenit, ca să zic așa, cu picioarele pe pământ. Acum, cum poate ar trebui abordate lucrurile? Și avem un 3 de spade. Lucrurile ar trebui oarecum abordate, sau poate chiar cum le abordați voi. Să încercați totuși cu acest 3 de spade care îmi vorbește de o durere emoțională, de o stare de refuz, practic, e ceva care încă vă macină și poate că aici ar trebui să lucrați la acest lucru, la această tranziție, care nu este una ușoară, dar care trebuie să vă facă mai puternici, trebuie să vă ajute să vă dați seama de fapt de valoarea voastră și că puteți. În momentul în care
primești un rău, ca să zic așa, din partea unei alte energii, este important de fapt să-ți demonstrezi ție că poți să treci peste. Este cea mai mare putere pe care o putem avea în momentul în care reușim să trecem peste. Peste tot ceea ce este negativ, peste tot ceea ce ne-a rănit. Și probabil că aici cumva ar trebui să lucrați. Da? Ca să vedem de unde provine totuși acest lucru, ne uităm la experiențele pe care voi le-ați avut în trecut. Voi cred că ați fost, într-un fel sau altul, angrenați într-o relație care s-a încheiat tocmai în urma florii acestui adevăr. O relație în care, aș zice, nu știu de ce, dar cred că a fost și o relație karmică. De ce spun acest lucru? În primul rând, v-am mai spus, multe spade. Justiția reprezintă balanța, o zodie de aer. La fel. Și mai avem, că tot vorbim de zodii, și zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Dar această legătură pe care ați avut-o voi în urmă v-a pus în situația să decideți. Și decizia pe care voi ați luat-o a fost una rațională. N-a mai fost influențată de sentimente, n-a mai fost influențată de emoții, pur și simplu ai zis: până aici, îmi asum, asta e, suport consecințele dacă ele există, dar ai ignorat teama, frica și ai luat o decizie fățișă. Iar atâta timp cât această decizie a fost și asumată, atunci cumva recuperarea a început să vină. Să te recuperezi și să te ridici. Și cu ce vine viitorul apropiat? Aici este surpriza, dragilor, din atâtea spade, pentru că e plin de spade, trebuie să vă spun că e plin de spade, avem un paș de cupe. Dragilor, viitorul pentru voi sună bine. Acest paș de cupe îmi vorbește de, în primul și în primul rând, că tu vei căpăta mai multă încredere în tine și vei începe să ieși, vei începe să socializezi, vei începe să vezi că ai șanse, ai noi oportunități, ai potențial. Da? Și îți poți manifesta și partea emoțională, sentimentală, care de moment lipsește în lectura ta, pentru cei care vă regăsiți, dar eu aș zice că vin noi începuturi emoționale, chiar romantice și vor fi niște experiențe cu posibilități destul de mari să se transforme în conexiuni tare profunde. Nu știu dacă va fi o persoană ori mai tânără decât voi, ori cu această atitudine așa mai tinerească, da? Mai romantică, mai pisicoasă așa. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Capricorn, cei care sunteți singuri. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Capricorn. Se pare că se pare că ți-ai dat seama că anumite lucruri care nu au fost corectate la timp în relația ta au menținut relația pe linie moartă. Este de fapt, eu cred că mai degrabă o explicație, să zic așa, a faptului că în momentul de față vorbim foarte mult despre adevăr. Și atunci au fost lucruri în relația voastră unde nu s-au făcut schimbări. Da? Poate perechea voastră nu a fost în stare să facă schimbările necesare pe care tu ți le-ai fi dorit să le facă, în așa fel încât relația să poată să meargă înainte. Iar acest mesaj, practic, cumva mai oferă încă o explicație vis-a-vis de situația creată.
da? Că atâta timp nu, indiferent cât de dragoste ai avea, câtă iubire ai avea față de cineva cu care ai o relație, dacă nu se corectează anumite lucruri, acea relație este sortită eșecului, din păcate. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu sper că v-a plăcut, sper că vi s-a părut interesant. Cum am mai spus, vă readuc aminte, dacă mai doriți să vedeți acest gen de lecturi, nu ezitați, lăsați-mi în comentarii. De asemenea, nu uitați de like-uri, de distribuiri și să vă abonați pentru cei care încă n-au făcut-o. Eu vă aștept cu mare drag, cu mare interes, ca de fiecare dată aici pe canal. Este gratuit și, desigur, nu uitați să activați clopoțelul. Clopoțelul de ce? Pentru că, în afară de faptul că vă anunț atunci când eu fac publicații noi, vă poate anunța și când intru live. Vreau să intru live, să vorbim și să ne cunoaștem mai bine așa, pe viu. Bun, dragii mei! Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!